faci o călătorie de la Chester la Wrexham. Distanța dintre cele două orașe este de 12 mile. Plecăm așadar din orașul Chester, care are o populație de 77.000 de locuitori, înfrățit cu orașul Lorach din Germania. Avem aici podromul din Chester. Și vom ajunge în orașul Wrexham, mai precis în gara Wrexham General, gara care a fost deschisă în 1846. Populația orașului Wrexham este de 42.000 de locuitori. Dacă orașul Chester face parte din Anglia, orașul Wrexham face parte din Țara Galilor. Chester este un important nod feroviar, de aici plecând trenuri Avanti West Coast către Londra, dar și trenuri Transport for Wales către Hereford și mai departe către Cardiff Central sau Carmarthen. De asemenea, de aici sunt trenuri care asigură legătura cu orașul Liverpool. Orașul este situat între munții Welsh și valea râului Dee și este atestat documentar din secolul al XI-lea. Orașul Wrexham are două gări, aceasta în care oprim, Wrexham General și a doua gară, Wrexham Central. Iată, ne-a ajuns la sfârșitul călătoriei noastre.
Vă spun la revedere și nu uitați să urmăriți și alte videoclipuri de ale mele pe acest canal. Rexham Central.